să știți că eu am ajuns la concluzia că nu trebuie să te intereseze ce spune lumea despre tine. Fiți atenți, da? Am ieșit în oraș cu mai mulți. Și după am auzit că o fată care a fost acolo, da? A spus că nu mă suportă și că mi-ar da numai pumn și picioare. Ok, și am întrebat pe cine mi-a spus. Păi și a spus un motiv pentru care nu mă suportă, am făcut eu o glumă proastă. Ce am făcut? Eu nu țin minte să fi schimbat două vorbe cu ea, da? Poate am făcut ceva. Primesc următorul răspuns. Da, păi i-ai zâmbit și nu i-a plăcut cum i-ai zâmbit. Așa că mai întreb o dată. Deci doar i-am zâmbit? Asta a enervat-o? Asta a fost picătura care umplu paharul? Da. În momentul ăla am zis, ok, femeia e plecată cu Sorcova, nici că mă mai interesează să mă urască toată viața ei. Băi, frustrarea e boală grea, într-adevăr. Deci dacă i-am zâmbit, nu e bine. Dacă o ignoram, nu era bine că eram arogantă. Dacă o scuipam, tot nu era bine, eram nesimțită. Efectiv, dacă unul își pune în cap să nu te suporte, nu te suportă orice ai face. Și ironia sorții a fost faptul că eu am mai văzut-o. Și m-am uitat așa la ea, eram curioasă dacă o să vină la mine, mă prinde la colț, ce-mi face? Dacă a făcut asemenea declarații, să știu la ce să mă aștept. Dacă are reacția ei când m-a văzut a fost următoarea. Asta credeam și eu. Da, bă, nu mai zâmbesc la nimeni de acum încolo să nu se mai interpreteze.